Hei, bună! Am revenit cu un vlog din Grecia. Încep acest vlog în a doua seară, a treia seară, pentru că pur și simplu am uitat și m-am luat cu altele. Deja am apucat să fac un intro ca lumea. Sunt bronzată, sunt arsă, ignorați, o să explic în video. Și da, sper să vă placă, o să fie foarte multe videouri cu peisaje, cu noi. O să încerc să pun cât mai multe în acest video. I'll see you later. Okay, do you want to say anything to the vlog? Ok, deci nu mai pot, fiindcă sunt udă absolut peste tot, părul meu este horror acum. Văd că apa este în față, deci înseamnă că mai avem a good 15-minute walk. Și sunt pe calce, merge lumea cu scuterele ATV pe aici, horror, deci am impresia că o să mă calce anytime soon, mai ales în curbe și în alea. Ana e timidă să apară pe... Am aprins să fiu parte din vlog. Uite un căcățoi. Da. Deci, ce să vă zic? Sunt aici against my will. I wanna go home. Ok, deci sunt la plajă, nu știu cât se vede din mine. Eu momentan nu văd că doar am umbră. Așa arată, sunt destul de multe pietricele acolo, dar it's fine. Avem și aici niște apă gratis. Și am luat un ice latte, obviously. Ok, eu sunt gata. Mi-am pus puțin cam prea mult machiaj pentru cât de bine m-am bronzat. Se vede că sunt arsă pe aici. Dar I love it. Haideți să vă arăt și fit-ul. O să mă filmeze Ana. Mama, are de parcă am gen semn de la ochelari. Și nu știu exact ce pantofi îmi pun. Aceste sandale pe care mi le-am cumpărat ieri. Nu vrei afară? Ok, suntem la masă, eu cu Ana împărțim un pește. Este un loc foarte scump pentru ce servicii au. Haideți să vă arăt. Deci este a doua zi, sunt la micul dejun, aștept mâncarea. Ieri a fost o zi foarte chill, am fost la masă și până ne-am dus direct în cameră, ne-am mai plimbat pentru că am făcut foarte mult shopping în prima zi. Și acum o să mergem la o plajă foarte populară, parcă se numea Kaiki. Sunt foarte roșii și arsă, deci ignorați asta. Da, sunt foarte curioasă să fie acolo, este foarte cald, n-am putut să dorm pentru că prietenele mele dorm cu aerul condiționat și nu mai puteam. Ok, vă rog să-mi ignorați poza în care sunt în acest moment. Am intrat în apă și vreau să mă dau cu wakeboard-ul. Dacă nu știți ce aia, o să vedeți. Ok, deci, o să mă dau cu wakeboard-ul. N-am mai fost de 5 ani, dar sunt foarte excited. Este puțin rough. O să-mi vină barca acum și o să mă dau în pompă. Sunt gata și pentru a doua seară, ignorați blush-ul, sunt arsă, nu l-am pus eu prost. Nu cred că am cum. Ok, am această brățărică, mi-am luat-o nouă, acest lanț, nu știu ce pot să arăt. Ana, din păcate, a avut ghinion și și-a scăpat bronzărul pe pantaloni albi. Da. Pur și simplu mă simt, îmi las părul să se usuce el singur, că nu m-am spălat, adică m-am clătit doar de sare, nu m-am... Doamne, arată imens nasul meu, din cauza că sunt arsă și nu pot să acopăr.
Da. Pui la mine, scuze, în cameră. Ana reușește să salveze pantalonii și și-a pătat și tricoul, dar la cred că s-a luat, nu? Da. Nimic nu-mi poate strica starea, decât o poză nașpa și să văd de fapt cum arăt. Nu. De ce este așa de întunecat? Hello, bună! Suntem în oraș, nu v-am arătat deloc până acum cum arată aici, deci uitați-vă, vă rog. Mă rog, e foarte mult la acest oraș, ne vă arătăm așa, gen pontonul ăsta, să zic. Nici măcar. Ne-am făcut o grămadă de poze, cred că ne-am oprit de gen 7 ori doar să facem poze. Uitați-vă ce cute. Și fetele noastre. Și mergem să mâncăm paste. Da. Nu pot să mă concentrez, I'm just looking at my face. Mergem să mâncăm paste, chiar dacă sunt grece, am mâncat destul de multe chestii grecești. Și da. Vrea Ana să intre într-un magazin și Paul o să end up buying something gen me. Eu care nu vreau nimic, că I always end up buying something. Horror. Horror. Bă, interesante. Ce sunt dorată. Era să-mi sap camera. Era seră de fac cu noi. I like it here. Chiar îmi place până acum vacanța asta, este foarte cute. Era să mă calce mașina și domnul râdea. Uitați-vă puțin ce oribil mi se pare. Mi se pare absolut oribil. Deci mi se o milă de acei cai. Mi-e scârbă când văd cum poate să facă lumea așa ceva. What are those? Suntem la masă și este foarte cute, avem un view foarte frumos. Ok, deci am o pizza bufala, paste carbon și am același lucru. Suntem la cazare, am mâncat și acea baclava, adică nu, am luat o gură și am aruncat-o, a fost foarte proastă, deci nu prost rău. Și acum o să ne jucăm cărți, ne jucăm Asshole, cel mai bun joc, I put them on, pe mine someone put me on și acum I put everyone on it. Da, vorbesc cu engleză. Pur și simplu o să chill pe balcon cu boxa și să sperăm că nu ne fac vecinii plângere. Bună dimineața, este day 3. Eu sunt la micul dejun, ne aștept pe fete, aceeași masă, același scaun. Astăzi mergem la o plajă diferită, este puțin mai departe și este mai chill așa. Ne-am culcat la ora 2 și este 9:10, bine, eu când m-am trezit era 8:30. Deci sunt foarte obosită și vede pe fața mea, sunt foarte pufoasă și arsă, mi-e și cald, mi-am pus doar o cămășuță astăzi și sunt toată în galben. M-au durut aici între tălașlapii ăștia noi și am pus niște ațibinde. Uitați-vă cât de drăguț. Apa asta superbă. Momentan sunt semi la soare, semi la umbră. Vreau neapărat o cafea, nu mai pot. O să băgăm în apă, vreau poze cute aici pe nisip. Este prima plajă de până acum cu nisip, by the way. Mă dor tălpile, am pansamente. Ne speriem de albine, momentan. Nu este focus, hai că s-a focusat. Este seară, mergem spre masă, ăsta este outfit-ul, nu știu cât se vede, n-am apucat să fac fit check, am plecat mai repede. Mergem la un rooftop, din câte țin eu minte. Și este foarte cute, mâine vreau să merg la gyros neapărat, până acum n-am mâncat, am uitat complet. Am mers de la gen restaurante mai fancy, dar tomorrow vreau gyros și un gyros ăla într-un loc super jegos. Să fie cel mai bun gyros pe care am mâncat în viața mea, sau asta. Era să pic. S-ar putea să n-am foarte multă baterie. Cred că o să fac și niște poze cute. Stai că am gușă. Sper că o să fac și niște poze cute. Și mi-e frică că o să alunec aici. Am alunecat. Oh! Suntem la masă, am mâncat tot. Deci nu v-am arătat nimic, v-am arătat doar cum am ras acel pește. După vreau să mi-am gustat Dubai. Am văzut una, sper să fie bună. Suntem la plajă, este foarte
foarte mult, dar sincer mă bucur pentru că este mult prea cald. Uitați-mă la balcony și la asta. Și asta e bine pentru că putem să stăm la soare și să nu simțim cum ne ardem. Mă bucur că am venit la o plajă unde am mai fost și aici nu sunt foarte multe albine pentru că am fost atacate. Nu puteam să mănânc în vis. Ce părere ai de vieți? Oinile și they should all die. Era un stup acolo la barul lor în podea și de acolo veneau toate practic. Ca să vă dau așa mai multe update-uri, ieri ne-am întors acasă și pur și simplu ne-am băgat în pat, adică n-am mai jucat nimic. Ok, haideți să vă arăt ce mi-au cu mine la plajă. Avem așa. Neapărat ceva de 50 plus când atentoarele. După dacă aveți părul vopsit sau pur și simplu, de la Sun Care și de Monster. După crema magică de la Tango, e cremă de bronzat, seamănă cu carotenul ca textură, doar ca să fie mult mai bună. E foarte uleoasă, două, dar chiar merge super bine. Ceva între, asta este de la Nivea de 20, deci așa o protejează și face cute. Și ultimul lucru, de față, de la Le Roche-Posay. Deci au trecut câteva ore, n-avem niciuna baterie, este vreo 4 și ceva, o să plecăm pe la 5. Între timp a fost un incendiu pe partea cealaltă pe continent, o să las niște videouri de pe telefon. Foarte scary, mi-a fost frică de fum, să nu afecteze, s-a stins după vreo 2 ore, așa ceva, chiar a fost destul de grav. Pur și simplu stăteam, eu stau la umbră, eu am alge la soare, dacă stau prea mult mi-apare iritație. Suntem gata și pentru night 4. Ce night e azi? 4? 5? Mi-am făcut puțin mai mult make-up, mă rog, la ochi, doar pentru că mergem la un restaurant mai cute, mai fancy, e vineri seară, the vibes. O să vă dau un update din oraș. Nu știu exact ce mâncare au, ce mâncare mi-au, dar poate mai fac poze cute și în seara asta vreau să pun un dump bine. Până postez video ăsta o să fie deja toate dumpurile pe Instagram. Ignorați-mi aceste elastic ca să-mi țin asta. Am dat cu sclipi, mi-am pus, asta este o brățară nouă. Outfit-ul, trebuie să-mi pun și toculețe. Gentuța la Ecovis ca să-mi încapă camera. Și văd, nu știu ce mâncare am, nu știu ce mâncare o să fie, poate băgăm și un arghilea în seara asta, că e bine și să fie mai crazy. Da, ne vedem în oraș. Gata. Suntem la masă, suntem la un restaurant foarte bine decât când am luat o masă destul de proastă. Am luat niște paste cu shrimp și este o porție foarte mare, la fel ca paste. Am terminat masa, mi-am luat o căca înghețată, mi-am luat Magnum cu, nu știu, de-asta așa, care e gen cu cornet. Mergem acasă, sper să nu-mi rup gâtul, sunt foarte mari șanse. O să mergem și o să ne jucăm cărți, le-am introdus la un joc și acum sunt obsedate, vor să joace în fiecare seară și sunt foarte happy pentru că nimeni de obicei nu vrea să joace cărți cu mine. Mai sunt doar 2 zile de plajă, trebuie să vedem unde mergem, poate încercăm ceva nou, poate mergem unde am mai fost, că până acum ne-a plăcut super mult. Deci este ziua, penultima zi de plajă, suntem la aceeași plajă, deja am venit aici de vreo, cred că asta e a 3-a oară, ne place foarte mult, ne dau prosoapele lor, deci nu ne mudă din plajă noastre. Ieri a fost un foc, am mai vorbit despre asta, cred, și v-am arătat și poze. Azi dimineață m-am trezit gen cu un miros de fum. Ana momentan e cu AirPod-urile în urechi, mă bagă în seamă. M-a auzit. Deci o să fie o seară mai chill astăzi și să ne bucurăm de... Aseară am jucat cărți, nu cred că am mai făcut. Cred că am luat așa cu telefonul sau ceva. Dar, da. Și Ana mi-a furat pălăria, și-a dat-o jos, mi-a furat pălăria. Și o să stăm puțin mai mult decât azi, de obicei stăm până pe la 6 ca să profităm de zilele astea. Arată bombă, e foarte mare. Și ăsta arată ca un caca. Da, după trebuie să mă bag în apă că fac pipi. Why would you say this on your vlog? Am și dormit.
Am dormit în cea mai inconfortabilă poziție ever, dar am dormit lemn. Și acum avem și aici un mini club. Uitați-vă la nasul meu, este uscat tot. Deci da. Topul este, cred că de la Edicted, pantalonii sunt Clara și am sândulițele mele preferate. Mergem la un loc de gyros, am făcut programare, rezervare pentru că este sâmbătă și nu vrem să ne riscăm. Sunt extrem de excited că n-am mâncat până acum, sunt în grijă și n-am mâncat gyros. Am postat și niște poze super cute pe Insta, deci check it out. Și am postat și vlog pe TikTok, o să mai fac și unul mâine pentru că nu prea am făcut și trebuie să postez. Ne vedem în oraș. Promis să vedeți mai mult în seara asta. Suntem la gyros, acum am comandat 4 gyros cu pui, cola 0, gheață și lămâie. Și este foarte cute aici, este așa într-un fel de mini-centru. Oh my god. Ana este foarte cringe. Ok, we love her. O să vă arăt când mănânc. I'm gonna wake you up. Suntem la un bar, să zicem, un fel de terasă. După ce am mâncat, am plătit direct după ce am mâncat, că nu voiam să stăm acolo. Și o să ne jucăm impostor. Și o să ne luăm, eu nu mi-am venit de bot că mă doare burta, dar o să-și ia ele. E așa, gen la într-o piațetă. La dimineața suntem la plajă, este a doua zi, nu cred că am mai filmat absolut nimic aseară, nici nu știu dacă am filmat unde am fost. Este oficial ultima zi, vreau să stau doar în soare acum, cam vine umbra la mine, dar o să mă mut la soare lângă Ana. Nu-mi pasă dacă mă dacă mi-apar bubițe de la soare, vreau să stau fully la soare pentru că este ultima zi și mai merg abia în Grecia la final de august. O să zic că ne somn și vreau să mă culc la soare. Să vă arate Ana pălăria ei pe care și-a luat-o ieri. Este lumina cam închisă, este roșie. A, uite, am dat zoom pe fața ta. E foarte cute, e foarte fină așa. Și e 100% cotton. Ok, guys, mergem la cină. O să mergem pe telefon pentru că n-am loc în gentuța asta. M-am luat și cu niște scripi pe corp. Am această scoică. Este ultima seară când m-am machiat în continuu timp de 7 seri. Asta este outfitul. Cute, așa de vară, simplu. Mergem să mâncăm la o tavernă așa mai chill. Să pun în păr. Stai și pe Ana. Suntem gorgeous. Deci ne întoarcem acasă, eu n-am mâncat nimic, nu v-am arătat nimic de la masă pentru că nu mi-a venit mâncarea, nu mi-a notat-o mie și Emei. Am luat un pește, eram foarte excited. Mi-am luat niște bake rolls, ca să mănânc și eu ceva bine, am mâncat niște tzatziki cu zucchini, gen în care am mâncat ceva. Pun astea în cameră. Dacă mergeți în specie, să nu mergeți la Austria. Nu mergeți la Austria, oribil. Am venit la port, suntem la o cafenea lângă, este ultima zi, urmează să plecăm în 40 de minute. Eu sunt încă arsă, scojită peste tot, dar da, îmi iau o cafeluță și plecăm în barcă. Barca care este foarte rece, aerul condiționat lor este pe puterea maximă.